Ungerea Domnului este un eveniment important din Biblie care apare în mai multe cărți din Vechiul și Noul Testament. În esență, acest eveniment implică ungerea unui lider sau unui preot cu lei sfânt, semnificând faptul că acea persoană este aleasă și pusă deoparte pentru a îndeplini un scop special. În Vechiul Testament, ungerea era adesea folosită pentru a-l desemna pe un rege sau pe un preot pentru a îndeplini un rol important în slujirea lui Dumnezeu. În Noul Testament, ungerea a fost asociată cu Duhul Sfânt, care a fost trimis să-i ajute pe oameni să îndeplinească misiunea dată de Dumnezeu. Finalitatea ungerii Domnului poate fi văzută ca fiind două: confirmarea chemării și separării unei persoane într-un scop special, cum ar fi acela de a fi rege sau preot, și evidențierea și binecuvântarea cu puterea divină necesară pentru a îndeplini cu succes acea misiune dată de Dumnezeu.